Veniți, credincioșilor, să lăudăm cu căldură pe păstorul cel de Dumnezeu luminat al Simferopolului și doctorul preales, căruia viețuind ca un înger, numele cel dumnezeiesc al lui Hristos a mărturisit, pentru care strigăm, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Înger te-a arătat, Părinte, în vremurile din urmă, între oamenii necășiți, pe viață îndumnezeită, ducăm pe pământ Sfinte Ierarhie Luca, dreptar te-ai făcut cu adevărat clerului și mirenilor, pentru care strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te cel cu care se laudă toată Rusia, bucură-te vasal cucerniciei, bucură-te dreptar al păstoririi oamenilor, bucură-te că pe Hristos bărbătește l-ai mărturisit, bucură-te că vindești neputințele muritorilor, bucură-te că legiuita căsnicie ai iubit, bucură-te că odrazele tale ți le-ai luminat, bucură-te laudă sfințita credincioșilor, bucură-te podoaba cinstiților episcopii, bucură-te cartea cereștilor obiceiuri, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare. Moaștele sfinților din Chiev văzându-le, despătările lumești ai urât și către stadia credinței îndreptându-te, Sfinte, ne-a bătut cu bucurie, strigai prea lăudate, cântare îngerească, aleluia, aleluia. Amândouă cunoașterile, având pe cea lumească și pe cea dumnezeiască, întunericul celor fără de Dumnezeu l-ai risipit și cu meșteșugul doctorilor, întelednicindu-te, Sfinte Luca, cu ajutorul Harului, în enumărate rânduri, ai vindecat neputințele oamenilor, drept care strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, îmbărbătarea celor care se tânguiesc, bucură-te, încetarea durerilor, cu a nevoie de vindecat, bucură-te, ridicarea oamenilor bolnavi, bucură-te, întărirea neclintită a celor cu frică de Dumnezeu, bucură-te, turn neclătinat al credincioșilor creștini, bucură-te al doctorilor călăuzitor, bucură-te cel ce înaripezi inimile celor nedreptățiți, bucură-te cel ce rostești cuvintele înțelepciunii, bucură-te cel ce închis gurile celor fără de Dumnezeu, bucură-te lăudător al Maicii Domnului, bucură-te cel ce-i dobori de vrăjmașii ei, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Slava celor trecătoare și nestatornice urând, ai îndrăgit nectarul înțelepciunii, ca o albină iubitoare de ostenială, ai cules, Sfinte Părinte Luca, mierea cunoștinței dumnezeiești, prea cinstite lui Hristos Domnului, cântându-i aleluia, aleluia. Dumnezeiască râvnă câștigând în sinea ta, cele mai bune ai voi să cunoști, că pe Hristos îndrăgindu-l din toată inima ta, Sfinte Luca de Dumnezeu cinstite, har de sus ai primit care îi insuflă pe toți să strige ție, bucură-te prietenul adevărului, bucură-te sfeșnicul cunoștinței dumnezeiești, bucură-te dreptarul cel întocmai al științei tămăduirii, bucură-te următor al doctorilor fără de arginți, bucură-te viță cu multă roadă a viei lui Hristos, bucură-te carte cu multe foi a înțelepciunii, bucură-te că strălucești ca o nouă stea, bucură-te că vas al harului ești, bucură-te îndreptător, prea cinstit al celor căsătoriți, bucură-te vas al ușurării celor bolnavi,
Bucură-te, întăritor al celor pe nedrept învinuiți! Bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Cu dumnezeiască râvnă haina preoției ai îmbrăcat-o, ca un înger, Sfinte Luca, în mijlocul unui neam stricat ai lucrat, de Dumnezeu înțelepțite, poruncile Domnului tău îndemnându-i pe cei dinpreună cu tine să cânte pururea cântarea Aliluia, Aliluia. Auzit ai glasul Domnului poruncind să ne ducem crucea cu bucurie, pentru aceasta toate necazurile, temnițele și chinurile le-ai răptat, întărind urma ta, Sfinte Luca, care scântă ție cu evlavie. Bucură-te, urmaș al apostolilor, bucură-te, slujitor al suferinților, bucură-te, chirurg al bolilor trupului, bucură-te, tămăduitor al bolilor Duhului, bucură-te, dimineață preluminată a vieții slobode, bucură-te, certare neduplecată a nedumnezeirei cumplite, bucură-te că fără teamă necazurile tu le-ai îndurat, bucură-te că te-ai îndepărtat cu bună îndrăzneală de răutate, bucură-te, podoaba poporului Rusiei, bucură-te, cei ce-i bați pe amarii demoni, bucură-te, cel ce-i cutremur pe făcătorii de rele, bucură-te, spaima multor nelegiuiți, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Nesuferind să fie scoasă icoana născătoare de Dumnezeu, o care ai primit de la cei fără de Dumnezeu, că ai vrut să ai, Sfinte Luca, ajutătoare, în meșteșugul tău puterea ei curată și lui Hristos i-ai cântat, înțelepte, lauda, aliluia, aliluia. Ierarh al Domnului te-a arătat cu dumnezeiască chemare, ca să paști cetele credincioșilor și la tunderea ta monahism, numele Sfântului Apostol Luca ai luat în chin minunat, pentru care, veselindu-ne noi, strigăm ție din suflet, bucură-te, veselia episcopilor, bucură-te, cinstea monahilor, bucură-te, pildă pentru cei feciorelnici, bucură-te, întărire a celor căsătoriți, bucură-te, că ai îmbrăcat haină sfântă, bucură-te, că împotrivirile casnicilor tăi nu le-ai luat în seamă, bucură-te, cel ce-ai săvârșit jertfa înfricoșătoare, bucură-te, cel ce-ai dorit împărăția cerurilor, bucură-te, turn înalt al credincioșilor din Tașkent, bucură-te, fulger care lovești nebunia necredincioșilor, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Ca un leu de puternic, uneltirile vrăjmașilor, desăvârșit le-ai surpat, prea fericite, Luca, și în trupul tău, ca un rob al lui Dumnezeu, ai purtat rănile lui Hristos și ai împlinit lipsurile necazurilor lui, strigând aliluia. Ne-a bătut, te-ai luptat să păzești biserica nesticată, de vătămarea fraților mincinoși, că tu ca un episcop al lui Hristos, schismele clericilor le-ai înlăturat, pentru aceasta ortodoxi te cinstesc, Sfinte Luca, strigând, bucură-te, limba adevărului, bucură-te, stricarea necredinței, bucură-te, a clericilor, fără de rânduială mustrare, bucură-te, îndreptătorul sfințitei preoții, bucură-te, călături fără de cruțare, necurăția eresurilor, bucură-te, că grabnic ai dat în vilea schisma cea urâtă de Dumnezeu, bucură-te, gură acriviei dogmelor,
Bucură-te, băutură prea dulce economiei, bucură-te, că prin tine au fost biruiți diavolii, bucură-te, că de tine s-au veselit îngerii, bucură-te, luminător al întregii biserici, bucură-te, izbăvitul al Rusiei din rătăcire, bucură-te, Sfinte Luca, vrenicule de minunare. Singură mânând de surghiunuri, Sfinte Luca, înălțea lui Hristos cântare și sămânța vieții, Părinte, ca un înțelept plugar aruncai în suflete, se cer în belșug de spice strigând, Aliluia, Aliluia. Ca pe un nou ierarh și doctor dumnezeiesc, misteria halului Dumnezeu, mărturisitor al dogmelor și păstor al crimeii, prea lăudate cinstim cu toții, Sfinte Ierarhie Luca, strigând cu veselie, bucură-te, hrănitor al celor flămânzi, bucură-te, că prin tine a primit sfințire Siberia, bucură-te, că prin tine bărbații închiși au primit izbăvire, bucură-te, că prin multe locuri ale Rusiei ai pribegit, bucură-te, că lanțuri, ca un răfăcător multe ai pătimit, bucură-te, că prin tine și-au căpătat vederea cei orbi, bucură-te, că prin tine au fost păziți pruncii, bucură-te, lauda preoților cucernici, bucură-te, cu tremura celor care sunt nelegiuiți, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare. Ca un străin între străini ai fost socotit, Părinte, viață străină petrecând, căci ca un venetic mutându-te dintr-o cetate a Rusiei în alta fericite, numele cel premare al lui Hristos l-ai propovăduit cu tărie și cu dragoste strigând, Aliluia, Aliluia. Socotit ai sfânta credința lui Hristos, Părinte, bogăție mai presus de toate bogățiile, ca pe o mărgăritare ai arătat-o credincioșilor sfinte, pentru aceasta cu dragoste cântăm ție cântare de mulțumire. Bucură-te, arhiereu fără de arginți, bucură-te împreună cetățean al cetelor de sus, bucură-te, tovarăș bun în surghiunul amar, bucură-te, priceput doctor al bolilor de ochi, bucură-te că ai alungat pe ispititorii cei nevăzuți, bucură-te vindecarea orbilor, bucură-te că necredincioșii nu te puteau suferi, bucură-te îndreptătorul preotului Martin, bucură-te că ai adus la credință ținuturile din miază noapte, bucură-te lauda răbdării în credință, bucură-te vântare de bucurie necazuri, bucură-te Sfinte Luca, mult vrenicule de minunare, bucură-te Sfinte Luca, vrenicule de minunare. Toată cetatea Turhanscului s-a ridicat pentru tine de Dumnezeu purtătorule și te-a cerut ca frân de mulțimea faptelor bune și a vindecărilor. Îl slăveau pe Domnul, cel ce te-a prea slăvit, pe tine strigând, Aliluia, Aliluia. Cuvinte ale cunoștinței de Dumnezeu, învățături ale bunei credințe și dogme ortodoxe, vărsa gura ta, Părinte Luca, și curgerea neștiinței o ai oprit, luminând pe cei împreună cu tine, care strigă către tine unele ca acestea. Bucură-te, luminătorule al celor învățați, nimicitorul vrăjmașilor întunecați, veselia celor ajutați de tine, bucură-te, pom cu roade multe și frumoase, bucură-te, semn de biruința învățăturii dumnezeiești,
bucură-te că prin tine află o dignă ce-ai suferit. Bucură-te că în surghiun cu bucurie te-ai nevoit. Bucură-te că ai împodobit locașurile sfinte. Bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare. Bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare. Cugetare sănătoasă având cu bucurie ai suferit, Sfinte Ierarhe Luca, că în focul multor ispit, ca aurul te-ai luminat, Sfinte Luca slăvite, cu adevărat pildă te-ai făcut nouă, celor care strigăm, Aliluia, Aliluia. Îndrătit fiind cu lucrările lui Hristos cele sfinte, nebunia necredincioșilor, cea de multe feluri ai surpat-o, Sfinte Luca slăvite, și pe culmile harului ai suit minunate lucruri săvârșind pentru poporul care scântă ție. Bucură-te că ai folegat pentru Domnul, bucură-te că ai îmbrăcat haina celor întemnițați, bucură-te că în cumplite închisori ai sălăjluit, bucură-te că ai risipit uneltirile zbirilor, bucură-te că ai nimicit cursele diavolilor, bucură-te că i-ai însuflețit pe cei osândiți împreună cu tine, bucură-te a rasei fierbinte apărător, bucură-te a multor minuni mijlocitor, bucură-te iubitor al rugăciunii lui Hristos, bucură-te al semnelor rele nimicitor, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare. Bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare, că te cere de sus înălțându-ți ochii, mintea și inima, Sfinte Ierarhe Luca, iar împreună cu ele și mâinile, mila lui Dumnezeu căutai, în rătăcirile din surghiun, fericite strigând, Aliluia, Aliluia. Foc ce-a luminat cu razele sale, cetatea Simferopolului și toate ținuturile din jur, te-ai arătat la bătrânețe, Sfinte Ierarhe Luca, ai sfințit poporul lui Dumnezeu, cel ce-a rămas destrămutat în credință, și aduce ție laudele acestea, bucură-te, Sfinte Luca, că ai fost de un obicei cu apostolii, bucură-te, părtaș al tainelor lui Hristos, bucură-te că i-ai certat pe nesupușii clerici, bucură-te, pildă sufletită a cinului sfințit, bucură-te, icoană prealeasă a episcopilor binecinstitori de Dumnezeu, bucură-te că de săraci, ca un iubitor de oameni ți-ai amintit, bucură-te că ești vrednic de bune lăudat, bucură-te că mijlocești noi semne, bucură-te pildă de arhipăstor bun, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare. Har de sus având la bătrânețe ai poluat de pe pământ la cele de sus, alergarea bine săvârșit-o, cu cetele putelor înțelegătoare, fiind slăvite Luca, socotii și dinpreună cu acestea cântând, Aliluia, Aliluia. Laudă cântând ție, cu credință ne închinăm sfintelor tale moaște, de Dumnezeu purtătorule, pentru care strigăm ție unele ca acestea, bucură-te, Sfinte bărbat, purtător de semne, bucură-te, vindecătoare rănilor celor atacători de moarte, bucură-te, vindecătura rănilor, aducătoare de moarte, bucură-te, să lași neprihănit al dragostei lui Hristos, bucură-te, nume prea dulce, caznicilor lui Dumnezeu, bucură-te, că ai primit cununa care nu se ofilește, bucură-te, că ai gonit taberele demonilor, bucură-te, alungarea toată răutatea, bucură-te, dulce cântarea toată Rusia, bucură-te, mângâietor al Sfinților Mănăstiri, bucură-te, Cel ce ne dărești și pe noi sărmanii, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare.
O prelăudate, Părinte Luca, culme a episcopilor și rugător, pentru toată lumea, nu înceta mijlocii pe lângă Hristos să ne dăruiască iertare de păcate, încât să strigăm fierbinte, Aliluia, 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 Aliluia. O prelăudate, Părinte Luca, culme a episcopilor, rugător pentru toată lumea, nu înceta mijlocii pe lângă Hristos să dăruiască nouă iertare de păcate, încât să strigăm fierbinte, Aliluia, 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 Aliluia. O prelăudate, Părinte Luca, culmea episcopilor și rugător pentru toată lumea, nu înceta mijlocii pe lângă Hristos să dăruiască iertare de păcate, încât să strigăm fierbinte, Aliluia, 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 Aliluia. Îngeri te-ai arătat, Părinte, în vremurile mai de pe urmă, între oamenii cei necăjiți, că viața în Dumnezeu te ducând pe pământ Sfânt Ierarhie Luca, dreptate făcut și cu adevărat clerului și mirenilor, pentru care strigăm ție unele ca acestea, bucură-te cel cu au, care se laudă toată Rusia, bucură-te vasa cu cuceniciei, bucură-te dreptar al păstorii oamenilor, bucură-te pe Hristos, bărbătește la ei mărturisit, bucură-te că vindești neputințele oamenilor, bucură-te că odrazele ți le-ai luminat, bucură-te, laudă sfințita credincioșilor, bucură-te legiuită, căsnicia a iubit, bucură-te podoaba cinstiților episcop, bucură-te cartea cereșilor obicei, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare, bucură-te Sfinte Luca, vrednicule de minunare, veniți iubitorilor de sfinți, cu căldură să lăudăm pe păstorul cel de Dumnezeu luminat al Simferopolului și doctorul preales, cărosia viețuie ca un înger, numele cel dumnezeiesc al lui Hristos a mărturisit, pentru care strigăm, bucură-te, Sfinte Luca, vrednicule de minunare! Sfinte Ierarhie Mărturisitor, Învățătorule al adevărului și Doctore fără de aginți, Luca, ție plecăm genunchii sufletului și ai trupului nostru și căzând la cinstitele și tămăduitoarele tale moaște, te rugăm pe tine precum fiii îl roagă pe tatăl lor. Auzi-ne pe noi păcătoși și cinstite Părinte Luca și du rugăciunea noastră la milostivul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru, ca unul care stai înaintea Lui dinpreună cu toți sfinții. Credem că ne iubești cu aceeași dragoste cu care Tu ai iubit pe frații tăi când viețuiai în această lume, meșteșugul doctorilor stăpânind în multe rânduri, cu ajutorul Harului, suferințele celor bolnavi le-ai vindecat. Iar după cinstita Ta adumire, stăpân tuturor, a arătat moaștele Tale izvor de tămăduire, că multe neputințe se vindecă și puterea se dăruiește celor care cu evlavie sărută și cer dumnezeiasca Ta mijlocire. Pentru aceasta cu căldură ne rugăm și noi ție, Tu care ai primit harul vindecărilor, pe frații noștri care sunt bolnavi și cumplit îmbiforați de suferințe, cercetează-i Sfinte Luca și vindecă-i de neputințele care îi stăpânesc. Cu totul cinstite și preasfinte Părinte Luca, nădejdea celor care sunt bolnavi, care zac în patul durerii, nu uita pe frații noștri care s-au pomenit și dăruiește-le vindecare, iar nouă tuturor cele spre bucurie, ca și noi împreună cu Tine să slăvim pe Tatăl și pe Fiul și pe Duhul Sfânt, o dumnezeire și o împărăție acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La umbra crucii Tale, eu, Doamne, vreau să vin, să-mi plâng mereu trecutul și ție să mă trecutul
umbra crucii tale. Eu, Doamne, vreau să fiu, să plâng, să cânt cu jale, din moarte să fiu, să plâng, să crucii tale. Eu vreau să încenunchesc, căci nu ai tu, Stăpâne, din rău mă liberez, căci nu crucii tale. E pace și odihnă, nădejde mângâiere, dreptate și și lumină. La umbra crucii tale eu vreau să chem mereu pe cei ce viață nu l-au pe Dumnezeu, pe cei ce în viață nu l-au pe Dumnezeu. Dacă aș putea să zbor mai sus de astă vale, aș spune tuturora de jertfa crucii tale. Aș spune tuturora de jertfa crucii tale. În lumea asta, Doamne, e vrajbă, chin și jale. De aceea vreau să stau la umbra crucii tale. În lumea asta, Doamne, e vrajbă, chin și jale, de aceea vreau să stau la umbra crucii tale, de aceea
să stau la